Ați locul întâi în România la emisiunea Dansez pentru tine, pentru că m-ați votat, așa că vă aplauz și vă mulțumesc din suflet. Am luat și locul 2 în Mexic, când am reprezentat țara noastră la varianta internațională a acestui concurs. M-am întors cu medalia de argint. Și de atunci, dragilor, vreau să ofer adevărate spectacole de revistă cu muzică, dans și costume. Vreau să fiu un entertainer, să vă cânt, dar să vă și dansez. Așa că în continuare o să dansăm pentru voi câteva stiluri de dans. Sunteți pregătiți? Da! Ce v-ar plăcea să ne vedeți? Ce v-ar plăcea să vedeți? A fost R&B, hip-hop, ce ați văzut până acum, cam astea. Dar acum am un stil de dans care nu prea se dansează la noi în România. Este plin de pasiune, are niște rochii frumoase așa. Se numește flamenco!